Salutare! Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou video de pe acest canal minunat. Astăzi ne vom juca un joc puțin mai horror care se numește Peta Peta. Poate voi îl știți, m-am jucat cu un prieten și mie chiar îmi place. Și sunt curios dacă vă place și vouă. Niște, ca și cum într-un, nu știu, într-un beci care e horror. Și e un beci horror. Hai să vedem loading. Hai să vedem. Bun, acum intrăm într-un lobby, dar trebuie de 1. Unde e de 1? Uite aici. Bun, acum ne vom juca acest joc minunat horror. Și aici așa se încarcă jocul, loading și suntem în joc momentan. Acum trebuie să găsim o cheie și un box. Ok. Trebuie să căutăm cheia și un box. Hai să vedem. Opa, uite niște bănuți. Hai să vedem. În astea ne ascundem că vine un monstru, că vine la câteva secunde sau minute. Cred că la un minut vine. Și trebuie să căutăm cheia. Ia să vedem aici. Sunt niște bănuți. Aici. Ok. Mai mulți bănuți. Mai mulți. Hai să vedem, să căutăm. Aici. Niște bănuți. Hai să vedem. Nu. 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 Ok. Aici. Iar niște bănuți. Asta e ca și cum doors de buget. Dar ok. Hai să vedem. Aici. Da, aici e boxul. Uite, trebuie cheie. Și aici cheia? Nu. Aici? Nu. Dă-mă și mie cheia aia. E minunată. Da, monstrul ăla mai vine. Cred că nu vine în levelul 1. Sau? Are. Aici. Niște bănuți. E aici. Cheia, ia uite-o. Ok, trebuie să ne întoarcem acum. Aici. Oh my god, ce-a fost aia? Ok. Uite. Bun. Pune pe perete. Și acum ascunde-te. Deci am pus aia și aia o să bubuie când vine creatura. Face un pic cam urât creatura. Și eu trebuie să stau ascuns. Ca și cu dos. Și se numește o fundă. Chestia aia. Și a bubuie când trece creatura. Ok. Skip. Level 2. Până la level 6. Am găsit deja cod. Că aici e un safe. Care trebuie să-l deschidem. Să căutăm o cheie. Care cred că cheia e safe. Acum a sunat un prieten de pe Discord. Și am găsit cheia, am deschis și safe-ul. Bun. Și trebuie să găsesc doar box-ul acum. Care nu știu unde e. Trebuie să fie pe undeva. Alt cod. Dar nu mă ajută codul. Aici? Nu. Hai să vedem pe aici. Nu. Cred că e jos. Hai să vedem. Aici? Cred că aici.
de asta și intră aici. Că m-am ascuns de asta. Uite. Nu mai gădi fix aici. Vine! A trecut. Să mă dau jos. Eu să închid asta. Și mă bag aici. Da, mai plecă. Gata. Yay! Scătăm boxul. Aici. Nu. Aici. Op. Ia uite. Bagă-te repede aici. Când trece creatura e bine. Yes. Și-am terminat și nivelul ăsta. Mori creatura. De fapt asta se numește o fuda. De înțelegeți și voi, eu zic o funda. Să găsesc boxul, safe-ul și după o cameră. What? Cu Evil. Ah, gata, știu ce camera zice. Am fost eu, n-ai. Hai să vedem. Aici. Nu. Nu e aici. Asta e boxul. Dar trebuie cheie din safe. Stai să prind lumina aici, să știu. Bun. Ok. Safe-ul! Și mai trebuie și codul. De ce am... Mă, ce? Prinde lumina. Trebuie cod. Cod. Alți bani. Alți bani. Hai să vedem pe aici. Nu. Unde e camera Evil? Da, aici e camera Evil. Uite. Dă codul. Dă-mi codul. Nu, nu, nu. Bun. Oh. Era să fiu prins. Nu știu ce a fost fotul cu aia. Oh my god, ok. Hai că trece. Trece acum. Nu acum. Că a trecut. Dăm codul. Gata, uite, ăla e codul. Și codul al bag, ia cheia și intru safe. Adică, doamne, deschid safe-ul și iau boxul. Și după până o funda o ușie. Bun, codul. Duc unde e lumină. Unde m-a prins eu lumina, aici nu e. Nu. What? S-a stins? Pare că s-a stins. Ok. Ăsta. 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 Și ăsta. Open. Când iau cheia vine creatura. Ok. De ce îmi face mâna ca și cum merg? Mă, ce? Oh my god, e fix aici. Yes. Pleacă de aici, creatură. Ok. Înțeleg. Hai de
haide, haide. Asta. Hai ieși, mă. Haide. Hai că termin jocul ăsta, cred. Dacă nu-l termin, nu postez. Puta! Ok. Aici e fundarul. Ok. Yes. Bun, data viitoare. Așteptăm. Am pus. Yes. Haide, treci. Haide. Să te mori. Yes. Aici cu niște capete și niște jucării care trebuie să le găsim. Hai să vedem. Oh, bani. Oh, e o pupușă și ne trebuie 5. Aici ce? Bani. Haide, mă. Bun. Așa, hai să căutăm. Aici. Bun. Aici. Da. Bun. Bun. Aici. Un ban. Yes. Hai să vedem. Ne trebuie capitelele. Nu capete. Creatură. Oh, aici camera unde le punem pe toate. Da. Asta e camera, asta e că am intrat aici. Ne trebuie capul. Așa. Ok. Oh my god, o să vedeți creatura. O să vedeți aici prin ușă. Yeah, e ca un șarpe. Dar nu se vede deloc. Nu se văd nimic. Bă, dar am găsit doar o păpușă de asta. Trebuie 5. Hai să vedem. Deci aici nu, niciodată n-am găsit acolo ceva. Nu mai iau bănuți. Oh, e aici una. Capul. Yes. Yes, ăsta e capul. Asta e bine. Nu, trebuie să mă duc în jos. Și după parcă vezi că nu mai știu să mă întorc. De ce nu putea să fie toate la un etaj? Uite încă una. Am 2.
repari. Trebuie efectiv să termin jocul. Sunt 6 level-uri până 4. Lasă-mă în pace. Că vreau să termin acest joc. Haide, haide. Dau acum rage, sparg asta și monitorul îi bag cu țitul. Bun. Hai să vedem. Încă una. Yay! Și ne trebuie... What? A, mai ne trebuie, cred că una. Da, una, că avem și cap. Haide, mă, ultima. Nu cred că e în dulapuri. Uite-o. Yes. Bine, mă, le-am găsit. Haideți să ne întoarcem o dată. Trebuie să le repar. Unde urcă pe scări. Mai să spawneze creatura în fața mea și să mor. Doamne. Hai că a trecut pe aici, trebuie să se oprească. Vreau să repar ușile și să ies din levelul ăsta. Ok. Că durează mult video. Cred că tu jumătate de vreau să vă plictisez. Nici. Bun. Le reparăm. Stai. Deci trebuie să le punem ca aici. Bă, ce? Hai, mă, frate, că vreau să termin. Lasă-mă în pace. Mă enervează rău ăsta. Sau asta. Fiți pe aici, dar nu m-am prins pe fond. Că vi-l arată. Ok, hai să vedem. Frumos elementul ăsta. Eram la level 6. Ultima dată și am terminat. La level 6 noapte. Cam mult că vine după și se pune foarte mult în asta și asta. Și o să te nervant, haide. Haide, haide, haide. Pune-le ca aici. Move sus. Deci move sus. Return. Move sus. Negru stânga. Bun. Roșu dreapta, roșu, galben, alb. Băgă-te aici. Yes. Yes, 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 yes. Perfect. Trece pe aici și... Bă, ce? Doamne, ce m-a speriat. M-a speriat aia, păpușaia mică. Ce, mă, ritual? Mă, ce? Am și uitat. A, da, sunt niște coduri și trebuie să le găsesc de pe televizor. Bă, câta codul e ăsta, mă? Mă, ce? E un safe mic cu un cod. Dar nu știam că e codul ăsta atât de mare. Și trebuie să fac multe chestii în levelul ăsta. Nici nu știu dacă am timp. O să iască să plec undeva. Și nu... Opa! Ce-i asta? A, e un plate. Care să iască să... Oh my god, ăsta e ritual.
trebuie și un lighter. What? Trebuie multe chestii. Mamă, să cobor deja am găsit decât o chestie. Mă, ce? Oh, nu. Dacă nu era doar aici, era mort. Nu mai pot de fix aici. Hai să vedem pleci odată. Haide. Nu avem nevoie de tine, avem nevoie de ieșire. Ieșire e live. Dai live și gata. Trebuie să iau badge și să termin joc. Ok, hai. Asta era full ca dors de greu. Bine, dorsul e un pic mult. E mult mai greu dorsul. Asta e lighter. Yes. Televizor? Un televizor aici. Mă, ce? Alcool? Stai, eu nu mi amintesc atât de mult. Asta ce zice? Ok. Am înțeles. Alt televizor. Asta nu pornește. E altul lângă. Asta e de unde am plecat. Mă, stai. Eu n-am coborât? Mă, ce? Stai. Stai aici. Mă. Oh. Mă, ce? Hai, mă, frate, că vreau să scap. Haide. Treacu dată. Bun. Mă, ce s-a auzit? Bă, unde e, mă? Ăla cu cod. Cam codul efectiv pe ecran în stânga. Iar trebuie să cobor? Ce e asta? O ușă? Mă, iar trebuie să cobor? Stai așa, că nu e... Nu e normal. Unde-i safe-ul? Că-mi trebuie safe-ul. Aici? Oh my god, era fix aici. Nu cred. 2, 3, 5, 7, 6. Open. Try another one! Mă, ce? Stai că era aici televizor. Nu? Da, 5, 3, 8. 5, 3, 8. 3, 5. Oh my god, nu cred, n-am murit. Oh my god. Bine, bă, n-am murit. Cu noroc pe sam. Aici stă, n-am murit. Efectiv. A fost atât de aproape. Am crezut că ăsta scuns fără ăsta. Era care-i poți. Încă și-mi dors după uși. Gata. Acum mi-a apărut și pe ecran. Bine, mă, frate.
5, 3, 8, 3, 5. Mă, dar câte ori? Chiar trebuie să mă dau aici. Ce mă, jocuri horror este live. Am găsit rope-ul. Asta e finalul. Trebuie să mai găsesc chiar ăla și ies. Nu ies, mai undeva foarte rapid. Nu trebuie să fac multe chestii. Cred, nu știu. Ciudată. Gata? Bun. Haide, repede. Sus. Înapoi. Nu aici. Aici. Deci, rope. Haide, dai fire. Oh! Ce e asta? Eu mă bag în durat. Ha? Ce animație asta? Yes. Mai am doar ăsta. Și vine după noi. Fugi. Oh, nu. Fugi și găsește toate astea repede. Asta e levelul care a murit eu. Găsește-le. 1, 2, nu mai vorbesc că mă concentrez. Haide, bate-i. Mai doar roșu. Haide. Yes! Scăpare! Ce e asta? De ce îmi zice să la noi? Ce e asta? Opa, ce e asta? Mort. Nu cred. Nu mai mă joc.